Numele meu este Ilia Sara Maria, sunt de origine din Caracal, din județul Olt, care este un oraș destul de mic totuși, comparativ cu Bucureștiul. Am fost dintotdeauna pasionată de științele exacte, de chimie, fizică, matematică și am participat la multe olimpiade în gimnaziu, de aceea am prins un loc cu bursă în clasa de chimie de la ICHB, începând cu clasa 9. Am fost singura româncă care a obținut 3 medalii la Olimpiada Internațională de Științele Pământului din 2022, dar și mai multe calificări în lotul lărgit al României la Olimpiada de Chimie. Apoi, în clasa 12, în decembrie, am aflat că am fost acceptată la Harvard cu bursă integrală și acum suntem aici. Au trecut aproape 2 ani de când sunt aici, sunt anul 2 la facultate. Studiez fizica și matematica aplicată la Harvard acum. România are un soft spot, ca să zic așa, pentru mine întotdeauna, că acolo m-am născut, acolo e toată familia mea. Tradițiile noastre sunt foarte speciale și mereu mă bucur aici. De 1 decembrie, spre exemplu, când ne adunăm toți românii din Boston și gătim împreună, facem sarmale, ne întâlnim, ne îmbrăcăm fiecare în costumul tradițional. Sau și de Paște am vopsit ouă roșii împreună, a fost foarte frumos. Pot spune că am avut o copilărie foarte frumoasă, atât eu cât și sora mea. Părinții au fost foarte investiți în tot ce înseamnă educația noastră, ne duceau la tot felul de cursuri de pictură, de cântat la pian, de sporturi și treptat am prins și eu și sora mea o pasiune foarte puternică pentru matematică, care la mine ulterior s-a dus spre fizică și ulterior spre chimie. Părinții amândoi sunt dentiști și au rămas în Caracal. Îmi plac foarte mult animalele. Cred că acum mai am 7 câini și 4 pisici acasă și îmi sunt toate foarte dragi. Prima dată am intrat în contact cu fizica în clasa a 6-a. Mie îmi plăcea foarte mult matematica la vremea respectivă și am auzit că fizica e cumva legată de matematică și am zis să încerc să mă pregătesc pentru olimpiadă și mi-a plăcut foarte, foarte mult materialul. Mi-a plăcut foarte mult să pot să folosesc matematica pe care o învățasem la momentul respectiv în ceva cu tangențe din lumea reală. Cam așa aș putea spune că a început. Mi se pare că cea mai mare realizare a mea a fost faptul că am reușit să depășesc perioada extraordinar de dificilă prin care am trecut din punct de vedere mental în primul an. Și acum consider că sunt într-un loc mult mai bun decât eram atunci. Am obținut medalia de argint la Olimpiada Internațională de Științele Pământului din 2022, împreună cu o medalie de aur și o medalie de bronz la alte 2 probe ale Olimpiadei. De asemenea, am obținut medalie de aur și premiul de originalitate la Olimpiada Mondială de Chimie Aplicată, în care am avut un proiect de cercetare pe care l-am realizat în casă din materiale reutilizabile și ieftine. După cum am menționat mai înainte, am avut 2 calificări în lotul lărgit al României pentru Olimpiada Internațională de Chimie, dar și o calificare în lotul lărgit pentru Olimpiada Internațională de Științe pentru Juniori, precum și diferite distincții la Olimpiada Națională de Chimie, respectiv la Științe pentru Juniori. Am fost foarte mândră de absolut toată munca pe care am depus-o, eram foarte fericită că îmi plăcea foarte mult subiectul pe care l-am studiat și m-am bucurat că am câștigat această experiență, dar de asemenea eram și destul de fericită că în sfârșit puteam să am și o vacanță, pentru că Olimpiada a fost la sfârșitul lunii august și toată vara m-am pregătit și din septembrie trebuia să mă apuc de aplicațiile pentru facultate în străinătate, așa că eram foarte fericită că am terminat în același timp. Una dintre persoanele care consider că m-au ajutat cel mai mult în timpul liceului a fost doamna profesoară de chimie pe care am avut-o în clasa 9 și cred că și a 10-a, dar nu mai mi-aduc aminte exact. Doamna Melania Oana ne-a făcut practic introducerea în ce înseamnă chimia la nivel superior și știu că am învățat foarte, foarte mult în acea perioadă. A fost o experiență frumoasă cu dumneei. Când eram foarte mică, probabil în clasele, cred că 1-4, am participat la concursul Luminamat. La un moment dat am participat chiar și în tabăra pe care o oferă Luminamat, nu știu dacă se mai întâmplă, dar știu că a fost o experiență frumoasă și erau interesante problemele de la concurs. Am stat în primii 2 ani în căminul oferit de ICHB din Dristor. În cămin știu că îmi plăcea foarte mult când mă întâlneam cu niște colegi și ori jucam cărți, ori găteam ceva împreună. Cam la asta mă gândesc la căminul de la ICHB. Cred că școala, în primul rând, mi-a dat bursă. Asta a fost un lucru foarte important pentru mine, pentru că altfel n-aș fi putut să ajung la acest liceu. Ca să fiu complet sinceră, un avantaj pe care mi s-a părut că l-a oferit ICHB-ul a fost faptul că, fiind în clasa de olimpici de chimie, aveam destul de multă libertate în afara subiectului chimie, adică nu mi se pare că erau profesorii foarte stricți cu noi, pentru că știau că erau foarte ocupați cu pregătirea pentru chimie, iar asta mi-a oferit cel puțin mie posibilitatea să intru în foarte multe activități extracurriculare, pe care ulterior le-am menționat și în eseurile mele de admitere și m-au adus aici, într-un mod sau altul.
Iar că, practic, pregătirea pentru Olimpiadă, pe care am primit-o în cadrul liceului, dar de asemenea și faptul că am avut flexibilitate în orar fiind olimpică. Mi-a plăcut foarte mult susținerea pe care am primit-o din partea ICHB-ului când a venit vorba să creez alături de două colege și prietene de ale mele clubul de dezbateri al liceului. Știu că a fost primul club din ultimii foarte mulți ani la ICHB care a fost inițiat și am primit foarte multă susținere și iată că acum partea de cluburi de la ICHB este foarte vastă. Sunt foarte multe cluburi care sunt active, foarte mulți oameni din cadrul liceului care sunt investiți în cluburi, avem și coordonatori profesori, care este un lucru foarte important. Deci aș zice că partea aceasta a fost foarte importantă în experiența mea. Probabil cea mai grea provocare în viața mea a fost primul semestru când am venit la facultate. A fost extraordinar de greu, mi-a fost foarte, foarte greu să mă obișnuiesc cu mersul la cursuri, cu gestionatul timpului ca să pot să-mi fac toate temele, în același timp să pot să am și o viață socială în afară. Deci asta aș spune că a fost cea mai grea perioadă din viața mea. Acum mă simt mult mai bine, mă simt mult mai încrezătoare în abilitățile mele și mi se pare că am reușit să transform acest defect al meu de gestionarea timpului și dorul de casă și așa mai departe într-un atu care mă motivează să depun maximul de efort în orice demers, fie academic sau nu. Probabil cel mai mare moment de cotitură a fost când am venit aici, în America. Știu că am fost lovită de foarte multe șocuri culturale, nu eram obișnuită cu atât de mulți oameni atât de diferiți în jurul meu. Trebuia să mă adaptez la cultura americană, cu care nu eram foarte familiară înainte să vin, cu mâncarea nouă. În timpul liceului și în timpul gimnaziului eram obișnuită să mă pregătesc pentru Olimpiadă care se întâmpla câteva zile pe an. Adică aveam un singur examen sau două examene pentru Olimpiadă, pe când aici trebuia să mă pregătesc în fiecare săptămână pentru că întotdeauna urma câte un examen sau aveam un examen pe lună și acest lucru m-a schimbat puțin, m-a făcut să ies din zona de confort, de cum eram obișnuită să tratez învățatul în liceu, spre exemplu. Unul dintre primele lucruri care îmi vin în minte când vine vorba de diferențe între și sistemul educațional din America versus cel din România este faptul că în America ai foarte multă libertate să-ți alegi subiectul pe care vrei să-l studiezi, poți să-ți alegi absolut orice cursuri, poți să îți schimbi subiectul în care vrei să-ți faci licența oricând până în anul 3, așa că nu ești forțat în orice fel, cum ești în România, spre exemplu, ai intrat la medicină, studiezi pentru medicină, trebuie să termini medicina. Aici poți să te schimbi absolut oricum vrei. De asemenea, oamenii mi se pare că sunt mult mai deschiși decât sunt în România. Aici zice că unul dintre majorele dezavantaje reprezentate de siguranța de pe stradă cu pistoale și așa mai departe. Dar avantajele sunt în domeniul academic foarte multe și libertatea aceasta și faptul că poți să faci cercetare din timpul facultății foarte ușor. Eu, spre exemplu, fac cercetare din semestrul 2, anul 1 și îmi place foarte mult, sunt foarte fericită cu ce lucrez. Și România și America au și avantaje și dezavantaje, dar nu pot să mă pronunț exact care e mai bună sau... Mi se pare că două lucruri care mă definesc ar fi curiozitatea și bunătatea, adică încerc pe cât posibil să ajut cât de mult pot. De asemenea, îmi place foarte mult să explorez subiecte noi. Asta s-a văzut și în eseurile cu care am aplicat la facultate. Cam asta aș spune, că sunt calitățile mele cele mai importante. Un lucru care a fost important pentru mine în stabilirea echilibrului dintre viața socială și viața academică, ca să zic așa, la facultate, a fost faptul că, pentru mine cel puțin, întotdeauna învățatul a intrat pe primul loc și am încercat pe cât posibil să eficientizez acest proces ca să îmi permit să am timp liber în care să fac diferite lucruri care mă pasionează. Spre exemplu, sunt un membru al unui laborator de cercetare din campus, căruia reușesc să-i dedic în jur de 15 ore pe săptămână. Sunt de asemenea un membru din clubul de badminton al facultății, de asemenea din clubul de dans al facultății. În măsura în care pot să mă implic, încerc să mă implic. Dar mi se pare că e foarte importantă o prioritizare. N-aș zice neapărat că am un regret, dar probabil un lucru pe care aș vrea să-l schimb acum, dacă aș putea să dau timpul înapoi, ar fi să încerc mai mult să ies din zona mea de confort prin activități extracurriculare puțin mai devreme decât am început. Știu că am început în clasa a 10-a cu clubul de debate și cu cercetarea și așa mai departe, ce am mai făcut pe timpul liceului, dar dacă aș putea, acum aș începe din clasa a 9-a, pentru că mi se pare că mai mult decât orice aceste activități extracurriculare m-au făcut pe mine cine sunt și m-au ajutat să mă dezvolt extraordinar de mult. Din punct de vedere al obiectivelor pe care le am, aș putea să le delimitez pe plan apropiat și pe plan îndepărtat. Pe plan apropiat, adică în următorii, să zicem, 5 ani, aș vrea să învăț cât de mult pot și să învăț lucruri care mie personal mi se par folositoare și care mă fac
fericită după ce le-am învățat, să continui cu cercetarea în care sunt implicată acum. Sper să termin lucrarea de cercetare pe care o construiesc acum împreună cu studentul cu care lucrez și să fie publicată undeva de prestigiu, treptat să evoluez din ce în ce mai mult și pe partea de cercetare, iar pe plan îndelungat, probabil eu ca și toată lumea avem același obiectiv, și anume să fiu fericită, să fiu într-un loc bun financiar, să fiu mulțumită cu viața pe care o am. Dacă aș putea să scriu ceva pe care absolut toată lumea ar putea să-l vadă, probabil ar fi: fiți mai buni. Și oamenii între ei și cu mediul și cu animalele și cu tot. Doar toată lumea să încerce pe cât posibil să devină o persoană mai bună. Pentru comunitate, pentru mediu și așa mai departe. Cam la asta mă refer când zic să fie oamenii mai buni. Un sfat pe care l-aș avea pentru elevi, de fapt, ar fi să nu le fie frică să iasă din drumul pe care cred că ar trebui să-l urmeze. De exemplu, dacă părinții îți spun tu trebuie să te faci medic, dar tu ești pasionat de științe politice, n-ar trebui să-ți fie frică să te duci pe drumul tău de științe politice dacă asta ți se pare că te face pe tine fericit și că de asta ești pasionat. De asemenea, asta se aplică inclusiv la aplicatul în străinătate. Nu ar trebui să pui accent în eseuri pe cum crezi că ar trebui să fii văzut, cum crezi că ar fi elevul ideal care ar intra la facultate, ci în schimb ar trebui să te prezinți pe tine într-o lumină bună, să fii cât de sincer poți, să nu se prezinte cum cred că ar trebui să fie, ci cum sunt. Cred că cel mai important lucru pe care aș vrea să îl dau României este speranța că poate deveni o țară mai bună din toate punctele de vedere. Aș vrea, atât eu cât și ceilalți membri ai facultății mele care sunt din România și de la celelalte facultăți din străinătate, să arătăm de ce România este o țară frumoasă și cum suntem oameni capabili și dacă chiar vrem să schimbăm ceva care nu merge bine în țară, se poate schimba. Și putem să facem asta doar printr-o educație foarte solidă. Chiar dacă asta înseamnă să părăsim țara, să ne facem educația altundeva și apoi să ne întoarcem, să schimbăm ceva, cred că asta este cel mai important lucru pe care cu toții putem să îl aducem României. Speranța că se poate schimba în ceva mai bun, inclusiv în ceea ce privește educația.